lumea și bine la un nou episod de Clash de la Iulian. Și astăzi vom face un episod super șmecher de Clash. Eu sunt Iulian și sper că astăzi și cu cei doi prieteni al lui Adi și Adi și nu știu, David. Astăzi vreau să vă arăt deck-ul meu. Știu că e super nașpa, dar hai să luptăm o battle. Va fi important acest episod. Cred că o să facem un meci 1v1. Ce faceți? Astăzi vom juca în Arena 7. Știu că fac episodul prea târziu. Știu că îl fac prea târziu, dar mă rog. A pus Hogul și a pus Hogul Elite. Bine, așa o să facem noi, Inferno. Și acum o să filmăm. Și acum vedeți că face Inferno. Eu plec de aici repede. Pam. Am rage-ul, să vă zic eu bine. Așa, bine. Din clasa a doua, care are copii de clasa a doua. Ia, bine. Bine. Acum vom arăta noi. Hai sus pe pie. Vom fi celebri. Stați să bag un jaunt. Așteptăm rage-ul. Valkyrie, din păcate. Da, nu mă tem eu deloc. Nu mă tem. Acum vom sosi noi în rage. Rage-ul îmi place. Bine. A sosit Inferno și mai am și Sparky, dar nu l-ați văzut voi încă în battle. Sper să câștigăm. Firar. Ce să dau? N-am ce să dau. Witch îi va atrage un pic atenția. Uli. Și nu uitați butonul de like. În primul rând, like-ul îmi place mult asupra mea. Bine, Giant. Oli. Barbarian. Să știți că Giant e un bun scut. Giant e un bun scut împotriva... Acum noi să vedem dacă Regiul, Valkyrie, urăsc când mi distrug pe toți. Când mi distruge pe toți. Băi, Witch și așa. Și Inferno. Primul battle nu va ieși bine. Îi voi pune pe Elite. Ne vom apăra la primul turn. Dați lecția. Bă, astăzi lupta asta am pierdut. Trec din nou în Arena 6. Dar... sunt mort. Și... Clash Royale cred că o să fie minus 30, dar mă satură minus 30. Și revenim după când o să-mi fac un nou deck. Am revenit cu noul deck 3.6 și nu știu, dacă îmi dați un like m-aș fi bucurat. Din clan chest astăzi, după școală l-am deschis, am primit rage-ul și cred că va prinde de folos rage-ul, dar nu cred că o să fie de folos acum, dar hai să încercăm o battle, că mă enervează, că n-am deschis nici clan chest-ul și mă enervează. Da, să ne bucurăm măcar. Dar nu poți să-ți instalezi și tu aplicația. Că acum, chiar asta am văzut-o pe... Uite, acum vom pune rage-ul, care rage-ul e destul de bun. Da, nu bine. Ți-ai meritat-o cu pumnul. Ura! Lupta asta o să meargă brio.
a mers brio. Până în primul haz. Baby l-am aproape de 3. O să mă bucure când îl am de 3. Vine și balun cu balunul tău aiurit. O mai pune pe Sparky, care Sparky nu cred că merge. Hai, Rage-ul. A intrat în Rage, dar nu mi-e bine. Nu mi-e bine. Va avea de suferit un Zap, dar prea târziu și un Skeleton Army. Prima luptă pentru like-ul meu nu va merge prea bine, dar să ne bucurăm și noi de like. Hai, au, gata, nu ne mai învinge de data asta, prea târziu. Bine, viață destulă. Viață destulă pentru un luptător. Arena 7, n-am observat, dar să zicem. Baby, mult avantaj am, mult. Sparky, dacă mai folosești Skeleton Army, e mort. Dai. Da, bă, satur de tine. Mi-a luat primul turn. Bine, nu chiar a mers cum trebuia, dar să ne bucurăm. Sparky. Bine. L-am de 4 pe Inferno. Nu avea. Bine, asta cred că se crede mare șmecher, bossul. Face live. Da, live. Dar nu e mare bucurie. Mai mult e bune. Mai mult e un rahat. Bine, eu nu înjur chiar acum, dar să zicem și noi. Ce să zicem. Vreau să mă apăr cu... Așa, bine, dar să vedem dacă nu-mi distruge turnul. Nu mi-l distruge. Ba, mi-l distruge. Cu bomberul lui aiurit, nici măcar eu. Da, hai să ne bucurăm. Nu știu ce am astăzi, nici nu. Yuki Kids. Da, ok, să te abonezi. Să vă abonați, vă rog frumos, că nu e primul. Să ne vedem la ora 11. Eu trebuie să mă... Dar nu prea fac lupte. Fai de puii mei. Să-mi dați un like ce deck să-mi fac, ce lupte, că nu prea mă obișnuiesc. Dar pe 3 muschetării să o fac la 3. Dacă o fac și la 4. 3 muschetării. Să-mi ziceți deck-ul. Deck-ul care îl previne voi că... Care îl vreți să mi-l ziceți ca să-l folosesc. Și vă rog frumos să nu uitați de abonare și de like și share și subscribe. Să nu uitați de share și subscribe. Vă rog frumos să vă abonați. Mulțumim pentru sper să vă placă vizionarea. La revedere!